la un nou episod din Minecraft. Astăzi jucăm Survival. Și deja un zombie m-a văzut. Și are sabie. Și asta înseamnă că trebuie să fug. Eu am avut mai multe luni, dar m-au omorât și niște monstri mi-a distrus casa. Eu nu știam. Arata vine după mine. De ce să-și dăm un scopăciol? Eu nu știu. Și mor și deodată mi șterge mapă și toate. Că n-am avut unde să mă respawneze. Bă, era în ceea ce nu... Bă, da, nu-i frumos, nu face așa ceva. Și... Na, eu aveam full iron, armură. Eram full iron. Aveam 100 și ceva iron topit care n-aveam ce face cu el. Și aveam deja armură rezervă, că așa îmi fac. Și, na, a fost nasol. Aveam și casă făcută logic, na. Și mi-a șters-o și nu mi-a plăcut, dar n-am ce să fac. Bun, mai vreau una, vreau să-mi fac. O de asta. Și o de asta. Sabie momentan n-am nevoie. Acum hai să minăm. Beaște să vină ziua. Nu prea îmi place noapte pentru că zombie nu ard și nasol. Vedem și noi uite în munte ceva. Munte. Cele mai faine mine. Ce... Holy. Rompenjen, da. Hai să ne luăm cu el. Te văd și te omor. Mamă, de câte ori să dau coaia de... Puiule. Bă, puiule. Așa, mă, nenea puiul. Avem și o oaie aici. Holy. Nu. My fucking god, ăsta îl omor așa de greu. Pentru că cam greu. Coaia de iron dau de 2 ori și gata. Coasa de lemn am dat de vreo 3 ori. Așa. Am și creativ. Și ce bine că răsare soarele. Și e ca lumea. Dacă răsare. Eu aș vrea să găsesc o mină între timp. Și am 4 FPS-uri. Oare din cauza că filmez. Eu când mă joc pur și simplu am 50. Gen. Hai că în muntele ăla. O, răsare soarele. Așa de frumos. E pătrat soarele. 2 FPS-uri, băi, prost. Am uitat la unul pe filmare, avea 14 FPS-uri, zic FPS-uri. 14 FPS-uri, dar eu am 2. Chestia este ceva la genul what? De ce 2? De ce nu 20? 2. Puțin. Tare. Asta e o mină. Ok. Hai să mai căutăm noi pe aici. O foame încă nu ne e. Hai bă, sus. Bă, ce? Așa mă. Ori faci întreabă, ori nu faci. O să stai pe filmare cât timp cauți o mină. Pentru că e plictisitor să caut. Și o să stai pe filmare.
Ok, am găsit o mină aici. Și deja am găsit iron. Ok, am ajutat. Bă, dacă vrea cineva bătaie, vină încoa. Hai să iau puțin cobblestone ca să-mi fac... Ce vrei, mă? Bă, dar nu-i nimic aici. What the fuck? Ca să-mi fac din stone. Pentru că e mult mai bun. Bă, dar staci în gât, mătii. Așa. Hai să luăm noi acest moss iron. Știu că trebuie să-l topesc. Dar câte una și pe rând, unde naiba ești, mă? În gâtul mătii. Hai, Sitir. Hai, taci, mă, din gură, bă, că mă enervezi. Ia vină, mă, cu asta. Unde ești, mă? Bă, tu-ți gâtul mătii. Unde ești? Unde, mă? Bă, ce mă enervează că intră într-o mină. Și pur și simplu să aud, dar nu găsesc nicăieri. Și ceva genul, bă, unde e, dacă mă mor? Și nu-i faină senzația. Ok, aici aș intra dacă aș... Cât iron am? Am 6, ok, am pentru cască, presupun. Mai întâi, pentru început, o să sap aici. Ca să-mi fac din pământ o casă, eu așa am făcut peste tot. Am început cu pământul, o casă provizorie. Mititigă. Îmi trebuie cel puțin 60 îmi trebuie 64 bulete. Vaca asta stă cu fundul la mine. Bă, vaca e iar lângă mine. Bă, așa, vaca, stai acolo. Bun, am dat puțin, o să ne vedem ce facem. S-a enervat puțin. Hai să continuăm. Trebuie 6, trebuie 64. Ca să ne ajungă și pentru acoperire. Eu zic mai mult de 64, 80. Am început deja în 64. Și după aia să luăm mai mult. Eu o stai pe filmare iar până fac eu 64 și până colțesc și